în București. Nu știți să mă dea cu în altă țară. Stați acasă. Hai să plecăm în afară. Ce faceți în afară? Facem bădea cu să ne ia. Da? Nu știți să bă, fraților. Nu mai stați, bă, în țara asta, bă. Voi nu vedeți că stați acasă ca niște... Bine, ca niște biscuiți ăștia, cum... E biscuiți ăia, uite, biscuiți de stradă. Ce să mă, fraților, în afară? Plecați-mă dracu în stradă, plecați-mă dracu, hai să faceți cu ceva în țara asta. Haideți, mă, plecați în afară și veniți cu 1000 de euro acasă și zice, păi a făcut și 1000 de euro, ha? Și ce ai făcut? A făcut și un gard. Bă, vă împii de rușine, bă, nesimțiților ce sunteți. Bă, nu vă împii de rușine? Ha? Ha? Nu vă împii de rușine că faceți pui usada de tins și dai usada de tins pe toată casa? Bă, nu vă împii de rușine, bă. Ieșiți-mă în stradă, bă, ieșiți-mă în stradă să vedeți românii cum mor de foame. Ieșiți-mă și voi, bă. Stați în Franța? Unde mergeți în Franța? Unde în Franța? Ce faceți în Franța? Ha? Sugeți pula pe acolo, ce faceți? Ha? Bă! Ieșiți-mă acasă în România, bă, ce faceți, bă, trebuie, bă. Că e de muncă și în România, bă, dar nu vreți să munciți? Că e de muncă în România aici. Foarte mult de muncă. Dar nu vreți să munciți? De ce? Că e greu. A, e greu? E greu, bă, frate. E greu în România. Pe e greu în România. De ce să iau usată cime la sfinare, să-l duci până la poartă, când poți să iau căpșună să o mănânc? E greu în România. Ce să mă în România să munciți, că e de muncă? Nu vreți? A, nu vreți? Treaba voastră? Treaba voastră? Dar e de muncă aici în România o grămadă. Dar nu vreți voi? Hai că nu mai beau. Vedeți? Acasă, bă, în România, bă, nu Germania, nu Franța, nu Spania, nu... Acasă, bă, în România. Să stați pe casa voastră, să stați pe masa voastră. Că veniți acasă și cu ce veniți acasă, vă spun eu. Vă spun eu. Și vă spun simplu. Cu 1000 de euro. Și cu asta voastră. Cu ce ați plătit, cu ce ați făcut, dar vedeți. Acasă, ori stați acasă, voi. Nu vreți să stați acasă, voi. Lasă-i dracu de lume lină, că n-a venit cu nimic în viața lor. Lasă-i dracu. Dar tu ce să fac? Le dai lecție? Eu le dau lecții, da? Și ăștia dau lecții? Da. Haideți să dau lecții. Că viața lor n-a venit cu nimic. Nimeni. Nimeni n-a venit cu nimic. Și nu s-a văzut nimic. Și cu asta basta. Nici eu n-am văzut cu nimic. Dar să stea acasă aici, în România. Nu să stea până să străini 3-4 luni de zile să vină acasă cu pula în mână. Nu, frate.